Ba, piciorul în dracu, ferește, Doamne ferește! Și exact asta a făcut, s-a dus să-mi ia Kinder Bueno și Coca-Cola Zero. Că vă dați seama, satana nu bea cu zahăr. Dracu, știi cine este la telefonul ăla? Dracu să le ia, care mi-a terorizat creierii în mintea. Cine care zice că mă lasă în pace dacă iau Kinder Bueno și cu Coca-Cola, cu Kinder Bueno și cu Coca-Cola. Am ajuns eu. Am ajuns să stau cu singurul după cu interviu și că dați cu mine. Și cu Coca-Cola Zero. Zero vrea. La dietă, dracu să te ia care te-a adus la mine. Cap și creierii mei. Hai, uite Zero aici. Am ajuns să cumpăr la draci. Bate jocul, tu Dumnezeu, Doamne, iartă-mă. Să uită ăștia la mine aici, așa m-a turbat ăla, a rămas să vorbească cu broscare, pe el nu-mi interesează. Iar după ce mi-a luat frumos Coca-Cola Zero și Kinder Bueno, a coborât jos. Gata, frații mei, acum așteptăm frumos ca să iasă, că se duce să-mi ia Kinder Bueno și, bineînțeles, Coca-Cola Zero să fie. Așteptăm să iasă, după care o să vedeți ce am pregătit. Că, bineînțeles, surpriza care am făcut-o acolo în punga aceea trebuie să aibă un sens, nu? Acum o sunăm